Programul de loialitate MyWorld stabilește un standard înalt pentru a recompensa clienții din întreaga lume, cu rețeaua sa globală de parteneri, recomandări personalizate, cu accent pe construirea comunității și îmbunătățirea experienței clienților la cumpărături. Companiile care doresc să adopte strategii similare pot învăța din succesul acestui program, concentrându-se pe construirea de relații puternice cu propriile clienți, oferind diverse recompense și beneficii și valorificând tehnologia pentru a îmbunătăți experiența clienților la cumpărături. Programele de fidelizare a clienților sunt un instrument valoros pentru companiile care doresc să-și construiască relații pe termen lung cu clienții și să stimuleze creșterea vânzărilor. Investind în programe precum programul de loialitate MyWorld, companiile pot îmbunătăți reținerea clienților, pot crește implicarea și, în cele din urmă, își pot crește profitul. Află mai multe despre programul de loialitate de la MyWorld și beneficiile oferite IMM-urilor.